Îți doresc pace, doresc să vorbesc despre o temă foarte, foarte importantă care este răspândită pe tot pământul și oamenii vorbesc foarte multe cuvinte care sunt de la Satan și Biblia spune ce va fi cu oamenii aceștia care nu gândesc ce vorbesc și vorbesc totul ce vine pe limbă. Asta putem să citim de la cartea lui Matei, capitolul 5, versetul 22, 23 și posibil 24. Dar eu vă spun că orice cine se mânie pe fratele său va cădea sub pedeapsa judecății și oricine va zice fratelui său prostului va cădea sub pedeapsa Sinedreului, iar oricine va zice nebunului va cădea sub pedeapsa focului ghienii. Așa că dacă îți aduci darul la altar și acolo îți aduci aminte că fratele tău are ceva împotriva ta, lasă-ți darul acolo înainte altarului și du-te întâi de te împacă cu fratele tău, apoi vino de aduci darul. Asta înseamnă că nu-i voie de vorbit cuvinte care vin de la Satan și chiar fiecare persoană care vorbește și nu îți dă de seamă că păcătuiește și nici nu vrea să-mi schimbe viața lui, Dumnezeu pe așa niște persoane le zvârlă în ghiena focului și scăparea nu va primi în veci.